După ce o perioadă mai lungă de timp putea fi considerat singurul model de acest gen din segmentul său, începând cu anul 2010, Audi TT are un motiv de îngrijorare. Numele acestuia este Peugeot RCZ. O voi recunoaște de la bun început, sunt fascinat de designul acestui model, însă nu mă voi lăsa dus de val și vreau să aflu împreună cu voi ce se ascunde în spatele acestui ambalaj atractiv. La capitolul design, RCZ depășește cu brio orice concurență. În timp ce partea frontală continuă stilul modelelor Peugeot, spatele este cel care face această mașină irezistibilă. Mai exact, forma acoperișului este cea care atrage cel mai mult privirile. Și asta pentru că de obicei vezi așa ceva doar pe concepte, dar Peugeot a păstrat-o și pe modelul de serie în pofida costului mai mare de producție. Gata cu designul, să vedem acum cum stau lucrurile cu spațiul de depozitare. Să știți că acesta nu este unul foarte mic, oferă 321 de litri, cu 30 mai mult decât oferă Volkswagen Scirocco sau Audi TT. Aici ar încăpea chiar și o roată care trebuie dusă la reparație, dar în cazul în care aveți nevoie de și mai mult spațiu, întotdeauna poate fi rabatată, chiar de aici, din portbagaj, bancheta din spate. Iar astfel, volumul portbagajului va crește până la 640 de litri. Nu rău pentru un cupe de talia lui Peugeot RCZ. Am pornit la volanul lui Peugeot RCZ. Vreau să vă spun că sub capota acestui exemplar stă un propulsor de 1,6 litri care este turboaspirat și care produce 156 de cai putere. De altfel, această unitate este de proveniență BMW și poate fi găsită pe BMW Seria 3 sau pe modelele din gama Mini. De altfel, această unitate este oferită standard pentru RCZ, iar în timp, în perioada acestor 2 ani de când RCZ se află pe piață, mai bine de jumătate din clienții acestui model au optat pentru propulsorul cu o putere de 156 de cai. Mai este oferită o altă versiune a aceluiași propulsor care livrează 200 de cai putere și care vine echipat standard cu o cutie manuală cu 6 rapoarte. Mă voi referi doar la această unitate. Ea livrează suficientă forță pentru ca cupeul să accelereze până la prima sută, fiind cuplat la transmisia automată cu 6 rapoarte, în 8,4 secunde și să atingă o viteză de 220 de km la oră. Aflați că dacă la baza lui Audi TT este Volkswagen Golf, atunci 308 a fost punctul de pornire pentru Peugeot RCZ. Însă inginerii au modificat mai multe lucruri, cum ar fi garda la sol a fost micșorată, ecartamentul a crescut pentru mai multă stabilitate, iar suspensia a fost modificată în totalitate. Iar acest lucru se simte. Peugeot RCZ se conduce foarte plăcut și nu mă voi teme să o spun, chiar mai plăcut decât un Audi TT. RCZ-ul este foarte frumos când îl privești din afară, însă fiind la volan și uitându-te pe oglinzile retrovizoare, vezi întotdeauna formele mușchioase ale acestui model, arcurile evazate care sunt foarte mari, fapt care îmi inspiră un sentiment foarte plăcut. De altfel, trebuie să o recunosc, francezul este un magnet pentru privirile celor de pe stradă. Foarte multă lume întoarce capul după acest model, care dacă l-ai vedea de la depărtare, ți s-ar părea că vine spre tine probabil un 300 cc. Peugeot, atunci când a lansat acest model, a declarat că această formă este foarte dificilă în producție, respectiv necesită surse ceva mai mari de bani ca să fie produsă, însă după foarte multe gânduri, inginerii francezi au decis să nu renunțe la ea. Și bine au făcut, pentru că spatele mașinii este cel care îmi place cel mai mult. Este senzațional, arată foarte dinamic. Să vorbim un pic și despre prețuri. RCZ pornește în Moldova de la 21.800 de euro, iar modelul testat de mine, cu toate opționalele sale, are un cost de 28.000 de euro. Desigur, diferența de calitate este și ea pe măsură, dar când te gândești că cel mai simplu TT pornește de la 30.000 de euro, RCZ devine și mai atractiv. Dacă ar fi să compar în continuare RCZ-ul cu Audi TT,
vreau să vă comunic că diferența de preț este sesizabilă aici, la interior. Asta nu înseamnă nici într-un caz că interiorul este unul care este dominat de materiale plastice foarte urâte, dure. RCZ-ul nu pleacă foarte mult de la celelalte modele din gama Peugeot. Cam asta e ideea pe care vreau să vă spun. Pe când la Audi TT găsești mai mult rafinament, eleganță și dacă optezi pentru pachetul S-Line, de ce nu și sportivitate, mie îmi place foarte mult interiorul aici. Sunt foarte multe elemente cromate, cum ar fi la gurile de aerisire aici, levierul cutiei de viteze. Ba și pe volan am aici inserții din aluminiu care sunt foarte plăcute. Nu-mi transpiră mâinile aici dacă rulez mai mult timp. Indicatoarele au un afișaj foarte plăcut. Noaptea este foarte plăcut să conduci acest model, se citesc foarte bine, iar acest lucru îmi place mult. Mă așteptam ca vizibilitatea să fie una ceva mai proastă, însă nu este așa. Oglinzile retrovizoare sunt foarte mari, însă trebuie să vă obișnuiți cu unghiul parbrizului, care este mult mai înclinat. Ai întotdeauna impresia că această suprafață vitrată este ceva mai mică decât la alte modele Peugeot și de altfel așa și este, însă nu-ți impune careva probleme, deci vizibilitatea rămâne la un nivel foarte decent aici. Sincer să fiu, cel mai mult îmi place la Peugeot RCZ direcția. Este una foarte informativă, mișcările întotdeauna sunt lineare, totdeauna înțelegi în ce parte mergi și totdeauna ai un sentiment plăcut atunci când conduci acest model. Este foarte rapid în acțiune atunci când îți dorești, la fel ca și în cazul unui Porsche Panamera. De ce nu? Peugeot RCZ vine echipat cu un spoiler activ care își face apariția la o viteză de 85 de km la oră, urmând ca după la 155 de km la oră să-și schimbe unghiul de atac, asta pentru ca spatele mașinii să fie apăsat și mai tare de suprafața de drum. Desigur, dacă vă doriți să impresionați pe cineva, puteți să acționați spoilerul cu ajutorul unui buton care este amplasat foarte confortabil aici pe tunelul central. Iată că a venit și timpul să pronunț verdictul. RCZ este o mașină care arată și se conduce extraordinar. Două avantaje care îmi spun că am în față un model de succes. Desigur, în echipare standard, mașina nu este la fel de bine dotată ca un TT, însă în acest caz diferența de preț este și mai mare, în favoarea Peugeot-ului, desigur.